Cercetare. Trăim vremurile din urmă și timpul este pe sfârșit. Satan lovește cu putere în turmă, iar dragostea de Domnul s-a răcit. Nu ducem lipsă de templuri, lăcașuri care la număr cresc mereu, ci ducem lipsă de exemple, de oameni consacrați lui Dumnezeu. Am cerut mult această libertate și Domnul în mila sa ne-a dat. Dar cât de trist, cu acestea toate, de Dumnezeu ne-am înstrăinat. Ne-am strâns comori pe acest pământ și ne-am legat inima de ele. Am risipit tot ce e sfânt și am rămas goi, fără putere. Atunci când eram prigoniți, strigam la Domnul să ne scape. Eram în rugăciune mai uniți, eram de Dumnezeu mult mai aproape. Nu cerem, Doamne, vremuri de prigoană, n-am vrea ca neînțelepți să fim, ci ajută-ne din această goană, după nemicuri să ne oprim. Să nu schimbăm valorile divine pe lucruri peritoare ce nu au preț. În fața Domnului, ce nu e mult și vine, să-și ducă cerul, poporul în locul cel măreț. O, Doamne, dă-ne azi înțelepciune și ochi duhovnicești ca să vedem că tot în lume e doar deșertăciune și într-o zi, cu pumnii goi, de aici o să mergem. Ne luminează mintea să învățăm cuvântul Tău ca să-L trăim. În fiecare zi să Îl urmăm și celor din jur să răspândim. Că aceasta e menirea noastră în lume, să ducem azi oriunde al Tău mesaj. La toți ce nu cunosc al Tău sfânt nume, să se întoarcă cât se zice azi. O, Tată, nu lăsa ca nepăsarea să ne cuprindă azi pe toți. Ne ajută să ne recunoaștem starea și ne ridică că numai Tu poți. Ne leagă inima de cele sfinte, de Cer, de Tine, scump Mântuitor, și adu-ne azi la toți din nou aminte că tot ce e aici e așa de trecător. Căci vine o zi când vom da socoteală în fața tronului divin de tot ce am pus aici la îndoială și n-am vrut să ne pocăim. Să trăim această zi ca și cum ar fi ultima, căci mâine s-ar putea să nu mai fim și nu știu cum vom apărea în fața Domnului.